Handbaliștii de la CSM Făgăraș sunt gata să dea piept cu greii handbalului românesc. Astăzi, într-o conferință de presă desfășurată în turnul Tomorii de la Cetatea Făgăraș, staful tehnic a celei mai galonate echipe din oraș a prezentat lotul. Un lot echilibrat în care se completează experiența cu tinerețea și entuziasmul. Într-adevăr, și eu am mare încredere în acest colectiv, pentru că acesta este și motivul pentru care am pornit împreună la drum. Dar trebuie să înțelegem cu toții diferența în Liga Națională. Deci, cum să mă exprim corect, în Liga Națională trebuie să se facă performanță din toate punctele de vedere. Deci nu există jumătăți de măsură, nu există niciun rabat de la muncă. Altfel nu se poate îndeplini obiectivul nostru. Aceasta este părerea mea. Și eu, și din experiența pe care o am, performanță se face doar muncind, seriozitate maximă și totul să fie făcut la maxim. Nu există jumătăți de măsură, repet. Acesta este punctul meu de vedere. Așa cum v-au spus și colegii mei, este o performanță faptul că s-a reușit acest lucru, dar va fi foarte greu parcursul pe care îl avem de dus la capăt în ediția aceasta de campionat. Personal sunt mulțumit de lotul echipei. Se poate și mai bine, sperăm ca nu în foarte mult timp să completăm locurile unde avem probleme și așa cum s-a discutat până acum, obiectivul nostru este foarte clar. Acela ca în ediția 2017-2018, când se va da numele echipelor, echipa CSM Făgăraș să se afle printre echipele din Liga Națională. În primul rând, trebuie să muncim toți. Nu contează că avem experiență, că nu avem experiență. Ei au făcut o performanță extraordinară numai prin faptul că au promovat în Liga Națională. Și categoric au prins experiență și Liga 2. Cu brațele deschise, din punctul meu de vedere. Ei au venit să ajute, așa cum tragem la aceeași căruță cu toții, vom vedea la sfârșit de campionat și vom trage concluziile despre intrarea lor în colectiv și totodată de realizarea obiectivelor. Asta e principalul aspect. Să ne realizăm obiectivele și când tragem linie să fim peste linie. Au fost prezentați și antrenorii, doi sportivi de excepție cu rezultate deosebite atât în teren cât și pe banca tehnică. I-am numit pe Mitică Opriș, antrenorul principal, și Vasile Culițean, antrenorul secund. Nu înainte de a vă prezenta cei doi antrenori, domnul Vasile Culițean și domnul Mitică Opriș, probabil îi cunoașteți. Lângă noi mai sunt trei jucători reprezentativi, doi din generația mai veche care ne-a ajutat la această promovare, domnul Dincă și domnul Șutecă, și în ultimul rând, domnul Marian Filip, un făgărășan plecat de mult din sportul nostru, care a reprezentat cu brio, zic eu, în Europa, unde a jucat acest oraș. Staful tehnic își pune mari speranțe în lotul actual, iar toate gândurile duc la îndeplinirea obiectivului propus, acela de a evita retrogradarea. Primul pas în îndeplinirea obiectivului îl reprezintă meciul de miercurea viitoare de acasă, în compania constanțenilor de la HC Dobrogea Sud. Aceștia sunt foștii componenți ai CSM-ului din Constanța, echipă de handbal cu mulți foști internaționali în lot. Sunt absolut convins că lumea o să vină la sală. Chiar ne pare rău pentru ei că nu avem posibilitatea să le oferim atâtea locuri cât de cereri sunt. Asta este o problemă pe care sper cu ajutorul tuturor să o rezolvăm. Și când spun tuturor, mă refer și la fonduri din primărie, și la sponsorizări, și la oameni care vor să facă bine, să ne mobilizăm și să putem să facem într-adevăr, poate chiar o sală, sperând și, de fapt, chiar sunt convins că o să rămânem în Liga Națională, în care să intre nu 300, nu 500, poate 1500 de spectatori, pentru că, în mod sigur, se va urma această sală. Să știți că de evaluarea lotului, eu și cu colegul meu, în mare parte suntem mulțumiți. Acum se va vedea și maestria noastră cum vom reuși să-i unim, să-i coalizăm împreună, să facem un grup puternic care va fi singurul factor care ne va duce spre reușita noastră și transferurile când le-am făcut
Tot cu acest gând le-am făcut și eu spun că ceea ce am reușit să aducem la noi la Făgăraș sunt niște sportivi cu personalitate, sportivi cu valoare, care, din ce am simțit noi în perioada aceasta scurtă de 2 luni de când lucrăm împreună, i-am simțit că sunt devotați și responsabili pentru ceea ce pentru faptul pentru care au fost aduși aici și sunt convins că vor face tot ce se poate ca împreună să rezolvăm ceea ce ne-am propus. Echipa de handbal CSM Făgăraș joacă începând din acest an în Liga Națională. Accederea a fost reușită în urma unui parcurs excelent în campionatul trecut, când a reușit performanța de a câștiga seria și a promova astfel Făgărașul în primul eșalon handbalistic al României.